Ko ne skače, taj je ćaći ispred RTS-a. Od 10 do 12 traje ovaj protest blokada RTS-a. Još 5 minuta. RTS je morao da koriguje vest o studentima u trećem dnevniku. Ta часта блокада RTS-ова и на Белград. Cine de la 10 până la 12 noaptea. Studenții au spus că au fost nemulțumit cu niște știri difuzate despre ei. Au fost minciuni pure. Și de aceea au ieșit aici să protesteze. Au și stewardii lor, ei tot aici organizează